Salutare pisicuțelor! Astăzi deschidem un Hair Goals și hai să începem. Și dacă se strâng multe like-uri, o să mai fac un unboxing și să încep. Ce crem? Yeah. Trebuie să bagi super. Deci m-am prins. Începem. Yes, s-a deschis unul. Dar o să încercăm de aici. Am desfăcut. Ce ușor. Aruncăm aici. Nu știu. Așa. Și mai încercăm o dată. O ținem. Sper să nu ne tăiem. Până la urmă am reușit. Ce frumos arată din splendoarea lui. Wow. Ce cutie mare! Și tragem de... Oh my god! Yes. Ce tare! Sunt curioasă ce o să-mi pice. Au! Mă doare. Să vedem prima cutiuță. Am zis prima cutiuță. Așa. Am reușit până la urmă. Ai ce căsuță, un pliant. Pliant. Oh. Asta o să-l deschidem la urmă. L-am deschis pe primul. Și să vedem apoi pe al doilea. Pup, pup. Cartonele o să le aruncăm pentru că nu ne trebuie. Am rupt și dulapul. Și asta ar fi chiar foarte bine pentru ceva. Sunteți pregătiți? Lumea. I-am deschis? Nu. Nu am deschis. Așa. Acum. Pisicuțelor, sunteți pregătite? Dacă ați apăsat butonul de like, o deschid. Dar mai întâi deschid surprizele, nu? Mai întâi un perișor foarte drăguț. Astea le punem aici. Astea le agunoiași. Ce e oare aici? Credeți că e fata asta? Nu cred. Ce asta? Un telefon. Sper să nu fie o dublură. Pentru că mai am încă două fete, dar sunt cam pierdute. Ce tare arată. Ce tare sunt căștile. Uitați-le. Cum se simte. Acum am ultima cutiuță. Da. Să ne gândim la un nume. Ce pantofi drăguți! Punem aici. Poza asta o să o punem aici. Sunteți pregătite și pregătiți să vedeți? Dați. Că nu știu de unde. Aici. 3 2 1. Vedem aici așa puțin. Stai la o parte. Ce greu e! Scoatem. Wow, se pare că au căzut.
Sunteți pregătiți? Ta-dam! Ce frumoasă e! Ce tare e! Ce tare este! Uitați ce drăguță e! Are și niște împletituri. Ce rochiță drăguță are! Și foarte frumoasă! Uitați ce drăguță e! Și dacă se strâng like-uri, poate o să mai deschidem, nu se știe. Dar hai să căutăm mai întâi pe pliant. Eu o am pe asta. Și pe care o mai am pe asta. Ăsta e al patrulea, cred. Hai să o căutăm, Uite-o! Și Gali o cheamă. Gali. Se pare că o cheamă Calie, m-am încurcat și e rară. Și ce tare! Pliantul îl punem aici. Nu ne mai interesează pliantul. Închidem ăsta. Noi o să o lăsăm cu numele ăsta, dar nu cred. Să-mi scrieți un nume în comentarii și eu o să aleg un nume care îmi place mie. Ce pantofi mici ai! Ce pantofi! Ce mă chinui cu pantofii ăștia! Ce drăguți sunt! Așa. O să-i punem și telefonul. Desigur, orice om are un telefon. Până și păpușile au. Așa, Cali. Sincer, n-aș vrea să pieptăm că îi stricăm coafura. Așa, cred că... Ce mai trebuie? Asta o să îmi folosească, poate. Dacă se strâng like-uri, o să mai facem. Invers. De ce deșteaptă ești. Și punem ăsta. De ce nu stă? Ce tare. Aici o să depozităm hainele. Deocamdată închidem dulapiorul. Stai că are și un... Nu. Așa, asta o să lăsăm așa. Este un pliant de el. Ce tare! Deci, după ce ai toate fetele, să colecționezi de-astea. M-am prins. Astea o să le punem într-o de-asta. Și nu știu, poate o să mai facem un unboxing azi. Îi punem tot aici. Așa. Cali, zile și lor să dea un like. Dați un like. Așa, aici punem pieptănașul. Și să-mi scrieți în comentarii dacă aveți și voi păpuși hair goals. Aici o să punem pliantul, că nu vreau să fie dezordine. Nici mai știu cum am făcut pliantul. Totuși o să-l pun așa. Ăsta îl punem așa, ca un pere, ca un acoperiș. Cali, tu ai un acoperiș. Ce acoperiș nașpa. Asta o punem aici. Astea o să le păstrăm cu drăguțe și le punem aici.
Aici asta... Nu cred că stă. Nu stă. Da, o să las pliantul. Cred că o să o punem așa. Și Cali mi-a zis că e... Și hai să o punem aici, înapoi. Noapte bună! Pa! Vă mulțumesc că ați vizionat episodul tot și să-mi ziceți în comentarii dacă mai vreți să faceți să mai facem unboxing-uri. Pa!